Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate. Împreună cu un grup de studenți vom discuta astăzi despre relația libertate-conștiință. Dezbaterea a fost deschisă de către un student care mi-a spus următoarele. Domnule profesor, vă provoc să punem în discuție problema conștiinței. Există mai multe forme de conștiință, pentru că am auzit vorbindu-se despre conștiința de sine, conștiință morală și chiar conștiință socialistă. Dragii mei, conștiința pune în discuție problemele vieții noastre, căutând soluții prin alegerea a ceea ce e corect și evitarea compromisului din perspectiva standardelor morale, pentru a stopa căderea în derizoriu și irosirea vieții pe lucruri de nimic. Conștiința fiecărui individ diferă de a celorlalți în funcție de modul cum acesta percepe și înțelege realitatea cu care se confruntă, dar și în funcție de modul cum se cunoaște pe sine în raport cu anumite repere și standarde morale. Omul este singura ființă care posedă conștiință de sine și conștiință morală. Un student a intervenit în dezbatere întrebând: cum se manifestă conștiința, domnule profesor? Conștiința se manifestă prin acțiunea proceselor psihice, având o natură subiectivă în funcție de educație, de influențe culturale și chiar politice ale mediului în care existăm și ne formăm. Ea evidențiază dacă faptele noastre sunt conforme sau nu cu standardele care ne-au fost date prin educație. Dacă standardele morale oferite și acceptate de intelect sunt imperfecte, deciziile conștiinței pot fi imperfecte, deși față de standard sunt corecte. În consecință, poți fi un răufăcător sau ipocrit cu cugetul curat sau cu conștiința împăcată, dacă te comporți în funcție de standardele pe care le-ai primit, care per moral. Atât știi, atâta poți, atâta înțelegi, deci totul e în regulă. Filozoful Andrei Pleșu susține că legea morală e teritoriul în cuprinsul căruia omul încearcă să se adapteze la absolut, în care sufletul să se poată simți ca acasă, iar fără participarea conștiinței individuale la marele dans al universului, a pigmentului solidar din adâncul fiecăruia din noi, legea morală nu e nimic, susține Andrei Pleșu în Minima Moralia, carte publicată la editura Humanitas din București în 2008. În discuție intervine și o studentă care mă întreabă: domnule profesor, adaptarea individului la absolut înseamnă în fapt racordarea conștiinței la valorile morale divine? Dragii mei, dacă avem în vedere standardele morale divine, reacția conștiinței va fi în funcție de cunoașterea, înțelegerea și însușirea standardelor morale cuprinse în învățăturile, în sfaturile, în atenționările și poruncile din Biblie sau din cărțile sfinte ale altor religii. Termenul conștiință nu apare în Vechiul Testament,
dar îl întâlnim în Noul Testament de aproximativ 30 de ori, fiind tradus în limba română ca și cuget curat. Din perspectivă religioasă, cugetul curat este luminat și călăuzit prin Duhul lui Dumnezeu și este hrănit cu valorile morale divine, adică dragoste, bucurie, pace, îndelungă răbdare, bunătate, facere de bine, credincioșie, blândețe, înfrânarea poftelor, smerenie, evlavie, respectul pentru Dumnezeu și pentru semeni. Domnule profesor, ce ne puteți împărtăși despre conștiința socialistă? A intervenit în discuții o studentă. Dragii mei, în România, codul eticii și echității socialiste, adoptat în forurile superioare ale Partidului Comunist în anul 1974, trasa liniile directoare ale conduitei morale în formarea omului nou, oferindu-se ca model caracterul, personalitatea și nivelul ridicat al conștiinței socialiste a liderului partidului stat. Ideologii comuniști au furat din Evanghelia după Ioan, capitolul 3, conceptul de om nou și au înlocuit modelul biblic reprezentat de Iisus, Hristosul lumii, cu modelul liderului partidului stat. Nu întâmplător a înflorit în această perioadă cultul personalității dictatorului comunist Nicolae Ceaușescu. Au existat și încă mai există persoane care au ales să urmeze o conștiință care a îmbrățișat principii și standarde morale proprii, inspirate din codul eticii și echității socialiste, de ateism și materialism, de prioritățile firii pământești, de modelul conducătorului iubit, refuzând valorile morale divine și modelul caracterului cristic. Fiecare dintre noi evoluăm pe calea pe care ne alegem. Dumnezeu ne oferă libertate deplină. Sfânta Scriptură ne îndeamnă să ne pregătim ca în ziua morții să ne întâlnim cu Dumnezeul în care am crezut. Domnule profesor, când devine conștient un individ că are conștiință de sine și cum se manifestă aceasta? A întrebat un student. Dragii mei, conștiința de sine este un bun care se dobândește după câțiva ani de viață, dar sunt indivizi care umblă cu ea în traistă până la adânci bătrânețe, fără să o pună în valoare, fără să-și facă procese de conștiință. În modul cum percepe și trăiește normele morale, conștiința de sine se poate afla sub influența firii pământești, adică a trupului de carne sau a Duhului lui Dumnezeu. Firea pământească încurajează în noi atitudinea subiectivă, influențându-ne în mod negativ comportamentul și caracterul. Avem o mare problemă când conștiința admite să se manifeste în noi ambiția deșartă, mândria și orgoliul, sau când acționăm fără scrupule, fiind convinși că nu am încălcat normele morale sau pe cele juridice, deși am făcut acest lucru. Când are în vedere doar adevărul nostru și standardele personale, ignorând standardele morale divine, conștiința
poate emite și judecăți eronate. Prin glasul conștiinței ne poate vorbi și Duhul Divin, atenționându-ne de nenumărate ori asupra derapajelor la care ne expunem în sfera moralității și încurajând în noi dezvoltarea stimei de sine, care este absolut necesară pentru evoluția firească a existenței noastre, pentru a împlini dorința de semnificație și de libertate a spiritului nostru. Dragii mei, timpul acordat întâlnirii pentru astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Vom discuta în emisiunea următoare despre relația între libertate și restaurarea morală a ființei umane.